am sesizat două foarte importante și dure măsuri care vor fi motivația de lucru a viitorului prim-ministru. Deci el, în primul rând, se va ocupa, va fi responsabil de privatizarea companiilor rămase în proprietatea statului și noi știm că ultimul an, în 2025, cele mai mari companii au avut profituri de miliarde și în cazul dat prim-ministru s-ar compara cu lupul cioban la oi. El, având o experiență foarte bogată în scheme investiționale, va aplica aceste cunoștințe în privatizare și această privatizare nu va fi sub aspectul că vor veni companii din toată lumea doritori să privatizeze sau businessman din Moldova să privatizeze aceste companii. Toate această privatizare se va face în interesele fondului de investiții pe care el îl reprezintă și pentru aceasta el va face un audit, ceea ce și normal, dar auditul îi va da și răspunsul cât de profitabilă este investiția în aceste companii. Credeți că partidul de guvernământ și inclusiv președintele Maia Sandu va numi un prim-ministru, va alege un guvern care pur și simplu să își fac mendrele, să-și realizeze niște proiecte acolo de grup și corporative și nu să țină cont de următoarea campanie electorală, de problemele mari din economie? Da, deci trebuia să încep de la problema cea mai acută, deficitul bugetar. Această privatizare va fi legală, nu va fi cu încălcări ale legislației, dar va fi foarte avantajoasă ca preț și în buget vor ajunge miliarde de la această privatizare, dar ea va fi subestimată ca vânzare. Deci scopul este de a aduna bani la buget. Ce ține de electorală, deci acest guvern, cu toate că s-a speculat, domnul Tofan își va acumula un cel mai mare anti-rating social, aflându-se la guvernare, fiindcă el va întreprinde cele mai dure măsuri nepopulare, cu urmări antisociale, sub aspect de pensii, sub aspect de taxe, care sub aspect de majorarea prețurilor la apă, toate acestea văd în vedere și alte aspecte de resursele energetice care el nu le va putea rezolva să fie mai ieftine. El își va ridica un rating anti-rating și privatizarea este doar unul din motivația lui de a accepta această funcție. Deci el ar începe sau cu 25% din acțiuni la companiile de stat și posibil vor fi cele mai profitabile, vor fi procurate de anumite reprezentanți ai unor oligarhi. Dar al doilea aspect este și însuși atragerea investițiilor a acestor clientel, acestui fond pe care el îl reprezintă prin facilități fiscale fără exemplu în regiune. Deci nu vor veni companii din alte țări în situația Republicii Moldova dacă ei nu au o acoperire guvernamentală și dacă pentru fiecare companie nu stă să spune cuvântul să-i apere ambasadorii țărilor respective. Deci a doua latură a intereselor financiare va fi că companiile afiliate acestui fond de investiții vor face business în Moldova, vor plăti la minimum taxe. Aceste facilități anume se referă la taxe, impozite. Și asta este partea pe care pe el o motivează. Partea politică, el nu va avea
o dezvoltare în continuare ca să fie un careva candidat în viitor pe aspecte prezidențiale, etc. Fiindcă el este acel guvern care trebuie să facă farfal prin reforma fiscală, care va fi... Farfal și sare aici în vedere. Deci, niciun fel de milă, totul în interesul oligarhilor, taxa TVA unică, deci toate acestea... Eu încerc să vă spun ca politolog că dacă va proceda așa, el de fapt va lucra împotriva autorității, legitimității actualei guvernări. Adică el va micșora șansele electorale ale PAS-ului și mai mult. Nu. Deci PAS nu se teme de măsuri nepopulare, fiindcă Comisia Electorală Centrală este a lor și indiferent de situație, de prognoze, de toate acestea, ei, cel puțin la minimum, pot să-și asigure orice câștig în orice alegeri. E bine, dacă fiscal o să fie lovit populația, pe urmă microbusiness, businessul mijlociu, clasa de mijloc, da? Pe urmă noi vorbim de majorarea prețurilor, ea ca să vorbește acum concret despre acest proiect de majorarea tarifelor la gaz. Acum e 14, se așteaptă circa 21. Și toate chestiunile astea și majorarea taxei valoare adăugată. Toate chestiunile astea lovesc. Asta sunt majorare de prețuri, asta lovește inclusiv în mediul de afaceri și atunci situația o să se complice. Situația nu se complică, fiindcă este un guvern care trebuie să facă reformele dure, nepopulare și să plece. Și în ajun de Dumneavoastră prognozați că ei pot până la următoarele alegeri parlamentare, prezidențiale să plece guvernul? Deci până la alegeri prezidențiale acest guvern trebuie să plece. Va veni deci, o altă echipă, posibil cardinal modificată, și un viitor candidat la prezidențiale va fi o păpușă care nu are business în spatele său, care are multe întâlniri cu reprezentanții Uniunii Europene.